1900 de euro pentru frumusețea asta. Și fii atent aici, pentru că eu nu prea arăt mașini de genul ăsta de ani ăștia. Asta este o mașină specială. 1900 de euro, 2014, diesel, da? Însă mașina asta este una automată. Uite cât de bine arată. Și aici arată o mașină la 200.000 de km, cum arată în interior. Uite cât de bine arată mașina asta în interior. Uite, am stricat și covorașul ăsta. Ia uite aici. Deci, ia uite, head-up display. Uite cât de bine arată mașina, dublu climatronic. 1900 de euro, arată foarte bine. Uite, are carbon pe volan, are carbon pe mai multe elemente și uite cât de bine arată. Filmează un pic scaunele să vadă oamenii cât de întreținută este mașina asta. Deci dacă vrei să iei soției o mașină bună, asta este o variantă foarte, foarte bună de buget. 1900 automată și mașina poate fi văzută la noi în parc. Grăbește-te, pentru că eu zic că în 2-3 zile mașina asta se va vinde. Ia uite, spălătoare de faruri. Foarte tare mașina asta.